Liniște. Din liniște răsare totul, în liniște se întoarce totul. Cuvântul este temporar. Cuvântul, bineînțeles, cu toții știm, cuvântul fiind chiar forma, întruchiparea formei. Orice formă este un cuvânt. Vorbi de unul, același. Această prezență, liniștea care nu vine și nu pleacă, oricât de zgomotos ar fi pe aici, există o prezență transcendentă care nu dispare, chiar dacă există zgomot și așa mai departe. Când zgomotul va ajunge la final și va ajunge la final, pentru că sunetul, forma, vibrația, energia, are un început și un sfârșit, nu este intrinsecă, este un produs. Când sunetul, când forma va ajunge la final, liniștea va rămâne. Liniștea a existat și cât timp există cuvântul, sunetul, dar tocmai pentru faptul că noi tindem către a percepe cuvântul pentru a deveni ceva, nu putem fi conștienți de liniștea transcendentă cuvântului, în care există cuvântul, din care pleacă cuvântul și în care se întoarce cuvântul. Liniștea în care există totul. Unica prezență. Același ocean al existenței. Unic. Ceea ce nu are formă, din care provin toate formele. Liniștea din care provine sunetul. Odată cu această identificare, haideți să ne întoarcem la acel exemplu foarte elocvent, oceanul și valul. Imaginați-vă un ocean pe care plutesc, bineînțeles, valurile. Din punct de vedere individual, relativ, fiecare formă este un val, este o undă, o mișcare continuă la suprafața oceanului. Fiecare formă se schimbă în permanență, se mișcă în permanență, chiar și când pare statică. În energie totul se schimbă, totul se transformă. Fiecare particulă energetică se duce acolo unde este necesar să fie pentru a servi la experiența universală. Așadar, totul vine și pleacă, totul vine și pleacă. Nimic nu rămâne. Din punct de vedere individual, suntem aceste valuri de suprafață, aceste forme. Ne privim și vedem un val, vedem o formă în viață, care are o viață. Și percepția acum că avem o viață este chiar începutul fricii. Am o viață, mă identific cu ceea ce conține viața și mi-este frică să nu-mi pierd viața. Și astfel mă separ de viață. Cred că am o viață. Sunt un val la suprafața oceanului. M-am ridicat din ocean, am căpătat vedere de suprafață și acum mă identific cu această formă. Și tocmai pentru faptul că mă identific cu această formă, privesc celelalte valuri de lângă și îmi doresc ca valul de lângă să mă îmbrățișeze, să călătorească mai aproape sau mai departe, să mă iubească, să-mi ofere siguranță, protecție. Îmi doresc ca un alt val să plece. De ce? Pentru că nu mai îmi place ce mi oferă și așa mai departe. Acest val trăiește pentru sine, pentru a primi ceva de la celelalte valuri. Și această călătorie curge, până când? Până când acest val va ajunge la mal. Și se va retrage. Unde? În același ocean din care provine. Valul, putem privi împreună, nu este forma lui. Forma lui este o proiecție subiectivă a celui care proiectează, a celui care interpretează. Valul nu este forma lui. Valul este însăși apa, oceanul care se exprimă prin acea formă. Valul este apă, aceeași apă care se exprimă printr-o formă de val temporar. Tocmai de aceea, dincolo de elementele de suprafață, în adânc, suntem același care ne exprimăm prin formele de suprafață. În adâncime, nu este cineva mai special, mai măreț, mai extraordinar și așa mai departe. În ceea ce nu are formă, și vorbim, întoarcerea la liniște, dacă vreți, este chiar întoarcerea la simplitate. Este foarte greu, întoarcerea la liniște, este foarte grea, între ghilimele, din simplu motiv că simplitatea este cel mai greu factor de acceptat.
De ce este cel mai greu factor de acceptat? Pentru că nu are detalii. Dacă nu are detalii, nu poate oferi premise de interpretare și de percepție și implicit de devenire, de primire. Tocmai de aceea simplitatea este banală. Liniștea este banală. Ce să facem cu liniștea? Doar atât. Trebuie să fie mai mult. Ce e cu liniștea asta? Să fac ceva. Trebuie să fac ceva. Spiritual sau trebuie să fac ceva. Și deodată, tocmai pentru că, cunoașterea mea spirituală aprobă faptul că afiul îmi poate oferi ceva, afiul este se pronunță foarte mult cuvântul acesta, a fi, mai nou în vremurile în care trăim și în tainele spirituale din aceste vremuri, afiul. Însă, sinele egotic spiritualizat are tendința și abilitatea de a se camufla, chiar și în acest plan spiritual, pentru propria supraviețuire. Și la un moment dat, ni se spune să îmbrățișăm afiul, să ne întoarcem la a fi și noi, bineînțeles, identificați cu ceea ce credem noi că suntem, ne întrebăm cum. Cum să fac să fiu? Deci cum să fac să fiu? Cum pot înfăptui afiul? Trebuie să fac afiul, pentru că altfel nu știu cum să fiu, dar deja sunt. Dar nu știu cum să fiu, trebuie să fiu cumva. Trebuie să fiu cumva pentru a mă aproba că sunt în a fi. Deci, atunci când eu conștientizez că am îndeplinit un standard cerut de a fi, atunci eu îmi permit să fiu. Atunci, cel care aprobă, a aprobat. M-am aprobat să fiu, dar eu, înainte să mă aprob să fiu, deja eram. Însă, înainte să mă aprob să fiu, eram cumva. Eram ceva. Eram cineva. Acum doar sunt. Ei bine, acest paradox al călătoriei spirituale de aprobare nu face altceva decât să ne arate actualitatea conform căreia deja suntem ceea ce dintotdeauna suntem. Deci deja ești ceea ce dintotdeauna ești. Ce nu-ți permite să fii ceea ce dintotdeauna ești în mod conștient? Chiar atașamentul față de ceea ce crezi tu că ești. Și aici intervine mesajul central al tuturor culturilor, religiilor și așa mai departe. Facă-se voia ta. Renunțarea la sine. No self, no problem. Vechile povești. Problema nu este dacă este posibil, pentru că este natura noastră. Întrebarea este, suntem dispuși să ne permitem asta? Cu o precizare, atunci când spui facă-se voia ta, nu mai este controlul. Dacă nu mai este control, nu mai este protecție. Dacă nu mai este protecție, nu mai este dependență față de imaginea pe care tu ai despre propria siguranță. Și automat, implicit, nu mai este nici frică. Deci, facă-se voia ta implică renunțarea la control și renunțarea la protecție. Însă pentru a renunța la control, trebuie să renunți la factorul care activează controlul și care împuternicește controlul. Preluarea simțului de sine din ceea ce cunoști că ești. Cunoașterea activează controlul. Cunoașterea se bazează pe control. Nu pot controla ceva dacă nu cunosc acel ceva. Tocmai de aceea am tendința de a cunoaște cât mai mult și cât mai mult, tocmai pentru a fi în control cu aceste experiențe, pentru a mă proteja, pentru a mă oferi siguranță și vechea relație. Deci atunci când vom sta față în față, împreună, fără a avea absolut nicio problemă cu faptul că nu cunoaștem cine suntem, atunci nu vom mai avea nevoie să știm cine suntem. Și atunci, în mod paradoxal, vom fi liberi.